Hai să facem o piesă, da? Hai, Neluțule, Nelu, dă-mi cadou. De ce ți-am dat ție aseară? Aseară am intrat pe live-ul tău și te-am ținut numai în cadouri. Hai. Noi ne dăm cadourile între noi muzicanți. Eu îți dau ție, tu mi le dai înapoi. Mai ții minte, măi, dragă cămărie, când nu erau struguri copți la vie și tu erai mică, măriuță, nu știai să-mi dai mie guriță. Și tu erai mică, măriuță, nu știai să-mi dai mie guriță. Când era cicoarea răbucită, tu erai mică și îmbrăbotită, aveai păsmăluța roșioară, Cornel, miroseai ca florii de primăvară. Aveai păsmăluța roșioară, miroseai a florii de primăvară. Hai să facem un rar, cel mai rar cântec după TikTok, da? Odată cu acordeonul